Bună ziua, bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Înainte să vă prezint ce o să conțină videoclipul, vreau să vă spun un lucru. Am vrut de mult pentru că foarte multă lume mă tot întreabă: nu mai mergi la pescuit, nu mai postezi, nu mai filmezi, noi nu mai vedem nimic. Și întreb: sunteți abonați? Păi nu suntem abonați. Le spun: păi abonați-vă, acolo în dreapta scrie frumos: abonează-te. După ce te-ai abonat, acolo ai un clopoțel cu contur negru, un clopoțel alb. Dacă apeși pe acel clopoțel, în stânga jos, o să primești acolo niște notificări și o să fii întrebat: ce notificări dorești să vezi? Și apeși pe toate și clopoțelul se va face negru. În acel moment, tot ceea ce postez eu o să fii notificat și o să poți să urmărești. Și mulți m-au întrebat: bine, dar dacă ne abonăm, cât ne costă? Stimați urmăritori, abonarea la un canal YouTube este gratuită. Deci după ce v-ați abonat și ați atins acel clopoțel, veți primi notificări de fiecare dată când postez și puteți să urmăriți fără ca să... nicio problemă că mă întrebați, dar până când ne întâlnim să mă întrebați, primiți notificările și le vizionați. Acum să vă spun ce o să conțină acest videoclip, datorită faptului că afară de vreo 3 zile plouă aproape non-stop. Nu că n-aș putea, eu aș putea să ies pe baltă să intru cu mașina, dar nu e plăcut să stai în ploaie și să pescuiești. Așa că, într-un videoclip anterior, când am prins somotei, v-am arătat cum se curăță, cum se viscerează. Și mulți m-ați întrebat: dar cum se gătesc? În videoclipul care urmează o să vă arăt cum gătesc eu somnul pitic, dar totodată în paralel vreau să experimentez un grill electric. Adică eu nu prea mă împac cu prăjelile și de aceea vreau să prăjesc pe grillul electric, dar acolo mai mult se coace, nu se prăjește. Pe mai multe detalii pe parcurs, țineți aproape până la sfârșit, este interesant și nu uitați să vă abonați, așa cum am spus, să dați un like, o distribuire. Vizionare plăcută! Așadar, am scos somotei de la congelat. Am scos 8 bucăți, câți erau într-o conguliță. Așa că o să vă arăt, cum am spus, cum procedez eu cu somnul pitic pentru pregătit și gătit. Așadar, să vă explic cum pregătesc, cum tranșez, cum procedez eu cu somnul pitic. În primul și în primul rând, somnul pitic somotelul se poate prăji exact așa cum este după eviscerare. Deci, curățat, spălat, eviscerat. Se poate prăji exact așa. Ce vreau să vă spun, eu obișnuiesc să fac altceva. Deci îi tai oasele aici pe lângă coloană, într-o parte, frumos. Așa. Adică îl desfac puțin ca să arate mai bine și, bineînțeles, la condimentat și la
prăjit, deci arată ca un grătar. Deci îl condimentez pe parte, îl condimentez pe alta și altfel stă și la tigaie. Se poate chiar și partea cealaltă, dar nu neapărat. Un aspect care am vrut să vi-l prezint neapărat este faptul că dacă vă uitați la acești doi somotei, la acesta lipsește ceva aici. Ce lipsește? În momentul când i-am curățat și i-am eviscerat, știți că el are acele 3 țepi, 2 lateral și una dorsal. Cele 2 laterale pleacă odată cu îndepărtarea capului. Eu obișnuiesc ori când îi eviscerez, ori când acum înainte să gătesc, să fac acest lucru. Deci aici a rămas cea de-a 3-a țepușă, bineînțeles, ea a fost tăiată când l-am pescuit, dar înăuntru a rămas un os foarte mare, plus această bucată de notătoare. Și atunci, frumos, o tăietură puțin oblică înspre coloană, pe o parte, apoi pe cealaltă parte, n-am făcut altceva decât să îndepărtez acest os, care o să-l vedeți cât este de... Deci a rămas, uitați, fără niciun... Deci acesta este osul care deranjează foarte mult și este destul de mare. Dacă îl puneam în tigaie, bineînțeles că ne deranja. Deci, așa cum am spus, se poate prăji exact așa cum este. Se poate face ceea ce am făcut eu, adică uitați ce frumos arată. Deci dintr-un somotel cât palma, uitați ce frumoasă bucată de carne. Și este, vă spun eu, numai carne, doar coloana și aici are câteva osicioare mici, costițele acelea care o să vă arăt, pentru că vreau să vă arăt și să fac un filet. Haideți că nu vă țin până îi fac eu pe toți așa cum este acesta. Și o să vă fac un filet ca să vedeți ce filet frumos poate să iasă dintr-un somotel față de un cara. Un caraz nu avem ce să filetăm. Deci un caraz de mărimea aceasta mă refer. Nu avem ce să filetăm de el pentru că are mai multe oase decât carne. Deci fain frumos am făcut un filet. Priviți, este un filet frumos, se poate prăji exact așa cum este, dar eu când îi pregătesc nepotului meu, scot frumos aceste costițe de aici, le și elimin, pentru că nu rămâne multă carne. Așa, le-am eliminat și a rămas acest filet. Unii nu suportă pielea și eu pentru el o elimin. Hai frumos, introducem cuțitul între piele și carne și să vedeți ce frumos. Uitați ce frumos filet o să obținem dintr-un somotel. Așadar,
am obținut fileul. Acesta este puțin mai mititel, dar din care sunt mai mari. Deci, așa ceva îi pregătesc eu nepotului, pentru că nu are absolut, nu mai are niciun os aici. Pielea care am îndepărtat-o și avem, o să vă prezint, uitați, am făcut câteva fileuri aici pentru cine vrea să le mănânce, dar eu pentru nepotul meu le pregătesc așa. Bun, ar fi necesar sugativate, tamponate cu un prosop de bucătărie. După ce o să termin, o să vă țin, să vă arăt până când o să-i fac eu pe toți. După ce o să îi sugativez, îi condimentez, îi pun într-o caserolă și îi țin o oră și jumătate la frigider, după care îi prăjesc. Eu obișnuiesc să nu îi prăjesc cu niciun fel de făină, nici de grâu, nici de porumb, pentru că mie îmi face probleme făina prăjită. Eu prefer și la condimentat, o să vă spun atunci la momentul potrivit, dar vă spun și acum. Deci eu la condimentat folosesc doar amestec de sare și piper 50-50, în proporție de 50-50, de jumătate sare, jumătate piper. Fac un amestec într-o cutie și îi condimentez. Nu pun niciun alt fel de condiment, pentru că, bine, n-ar fi exclus un oregano, un tarhon, etc., dar mie nu-mi place așa ceva. Mi-ați cerut părerea cum gătesc eu, cum îi fac, fiecare după placul lui. O să vă prezint imediat un grill electric pe care l-am achiziționat. Haideți că o să și vi-l arăt acum, ca să nu... Dar putem și în momentul în care... Da, o să vi-l arăt în momentul în care o să și prăjesc pe el și o să vă explic de ce. Ne revedem pe parcurs. Da. Deci, am făcut un amestec de sare și piper. Puțin cam umbrește cutia, deci se vede jumate sare, jumate piper. O să-i condimentez puțin și o să-i pun în această caserolă și o să-i pun la frigider, după care o să trecem la prăjit. Deci îi condimentez așa puțin pe o parte și pe cealaltă. Pe fiecare. Aici fiecare iarăși după gust, câtă sare dorește, cât piper dorește. Adică ele sunt amestecate, dar vreau să zic cantitatea pusă pe pește. Iarăși nu o să vă țin până îi fac pe toți. O să vi prezint când sunt gata condimentați. Deci am terminat de condimentat. Așa arată în caserolă.
o să închid hermetic caserola și o să-i bag la frigider pentru 2 ore. Revenim când va fi pregătită tigaia și grillul. Până când se va încinge uleiul, eu folosesc o tigaie mai veche pentru că are un material ceva mai special la prăjitul peștelui și nu se prinde. Până atunci am să vă prezint grillul despre care vă vorbeam. Deci este un grill electric, dublu, adică aici se așează peștele. Este făcut mai mult pentru, cum v-am spus, grătare, prăjit, șuncă, slănină și așa mai departe. Se închide frumos și când este gata prăjit, se aprinde LED-ul verde, LED-ul roșu, pardon, cel verde când funcționează și aici avem o tăviță. Deci, așa cum am spus, el are o inclinație de 15 grade. Atunci când prăjim șuncă, slănină sau ceva, ca să nu, cine nu suportă, cum sunt eu unul, să mănâncă slănină prăjită în untură, ca și un grătar. Și aici va curge restul de untură în această tăviță și deci vom mânca ceva mai natural. Nu o să pun foarte mult pește pe el pentru că acum îl încerc și nu vreau să stric această bunătate de somotel. Așa că revenim în momentul prăjirii și la final să gustăm. Am pregătit 2 farfurii. În partea din stânga o să pun peștele pregătit pe grill, în partea dreaptă cel prăjit în ulei. La urmă, fiți sigur că nu o să inversez farfuriile, dar o să și vă arăt când o să le iau din tigaie, când o să le iau de pe grill, ca să gust și să văd diferența. Oricum va fi diferență, dar încercăm. Fiindcă nu i-am sugativat nu i-am tamponat cu prosopul de bucătărie, cum am spus, sau cu un prosop de bumbac, înainte să-i pun la caserolă. Acum când i-am scos de la frigider, i-am mai aranjat pe o tavă și am pus-o în chiuvetă puțin în plan înclinat pentru a se mai scurge puțin, pentru că mai conțin puțină apă, puțină umiditate și în momentul în care o să-i pun în ulei, o să aibă o reacție neplăcută. Mai așteptăm puțin și trecem la treabă. Să-i dăm drumul. Este foarte important ca în momentul în care am pus peștele la prăjit, fiindcă este fără făină, să-l mișc puțin până prinde puțină crustă, ca să nu se prinde. Da, mai punem încă o bucată. Așa cum am spus, mișcăm puțin până se prinde. După care nu mai avem treabă. Nu o să fac în același timp ambele operațiuni pentru că nu pot să mă ocup și de grill și de tigaie.
O să fac prima dată la tigaie și pe urmă la grill câteva bucăți. O să gustăm și pe urmă o să mă ocup eu de restul. Stați liniștiți. Totuși să pun și câteva fileuri printre. O să fac 2 fileuri prăjite în ulei și 2 o să le fac la grill. Tot ca să vedem diferențe. Dar vă spun eu, deci în ulei este un gust aparte și la grătar este altceva. Momentan arată frumos, să vedem la sfârșit. Poate ați observat și voi când prăjiți pește. Deci dacă era cu făină, era deja prăjit. Se forma crusta aceea de făină și nu știu de ce, întotdeauna când peștele este dat prin făină, se prăjește mult mai repede decât fără făină. Dar nicio grabă. Important este să iasă cât mai gustos și mai sănătos. De aceea prefer să îl prăjesc natural. Sare, piper și prăjit fără făină. Am pregătit, am pus câte un prosop de bucătărie pe fiecare farfurie, pentru că atunci când o să iau, prosopul mai trage din uleiul rămas în conținutul peștelui. Da, fiindcă n-am răbdare, o să încerc să văd cum funcționează și nu prea am răbdare decât la pescuit. Deci am spus că nu o să sacrific ceva mai. Nu o să fac decât câțiva. Atât. O să încerc 2 bucăți de filet și 2 de. Să închidem, să vedem ce se întâmplă și cum o să apară. Având o carne mai moale sau un pitic, nu se face așa repede crocant, deoarece, cum am spus, fără făină deja începe să lucreze și începe să aburească și grilul. Vreau să arunc o privire doar. Da. Aici nu necesită să întoarcem peștele, pentru că grilul are și în partea de sus și în partea de jos rezistență electrică, așa că, dar oricum s-ar putea să-i întorc ca să fie mai sigură treaba. Să vedem. Da, o să iau prima tură de pește. Am zis că nu o să fac 2 lucruri în același timp, dar o să mă opresc cu prăjitul la tigaie. Aici sunt și fileurile. Vedeți ce frumoase. Ce rumen și frumos. Da. Să mă ocup de cei de la grill. Pe urmă să continui cu prăjitul la tigaie, pentru că nu merge pe 2 fronturi.
Da. Pare să apară frumos și la grill. Așa cum am spus, deci pare ca și copt, nu prăjit. Vedem când îi luăm și pe aceștia. Lăsăm puțin să se răcească, gustăm și vedem ce am făcut. Oricum, prăjiți în tigaie am mai mâncat, deci vă garantez că este ceva extraordinar. Iar acesta este un experiment. Vedem la final. Țineți aproape. Da. O să-i luăm și pe cei de la grill. Apar foarte bine. O să mă gândesc să iau chiar cu mâna. Prima dată iau fileurile. Deci pare să arate foarte bine. Însă o să vedem gustul lor. Deci arată frumos. Prăjiți. Și la sfârșit o să facem degustarea și o să comparăm și vedem cum e mai bun. Așa o să mâncăm. Să-i termin și pe cei la tigaie cu un tablou, cu o imagine de ansamblu, gustăm, facem o încheiere și mai vedem. Deci acesta este produsul final, produsul finit. În partea dreaptă avem somotelul prăjit în ulei la tigaie, iar în partea stângă somotel prăjit la grilul electric. O să gustăm din fiecare și o să vedem diferența și, bineînțeles, care este mai bun. Lângă pește, după ce este prăjit, indiferent de pește, multă lume obișnuiește să pună să facă o mămăliguță, un mușdei de usturoi, o lămâie. Eu nu prefer niciuna dintre acestea, deci prefer să mănânc peștele așa prăjit, natural, doar sare, piper, fără făină, cum am spus, și atât. Da, o să gustăm prima dată din cel prăjit la grilul electric, să vedem. Da, mă scuzați, este foarte gustos, doar că se simte un pic de gust de, nu nămol, ceva știam că o să fie o diferență, pentru că, așa cum am spus, peștele copt are un gust, iar cel prăjit alt gust. Să termin asta, ar trebui să iau ceva ca să, oricum dispare gustul repede. Da. Deci la grill se simte un pic de gust de nămol. Eu am mai mâncat somotei și nu am simțit. Acum să vedem, să gustăm din cei făcuți la, cum să vi întorc, să vi prezint, să nu-i dau pe jos, la în tigaie cu ulei. O să iau o bucățică de aici așa.
Da, este o mare diferență. Deci, așa cum am spus, la ce îmi dăunează peștele prăjit. Eu am încercat să fac cu acel grill electric pentru că mie prăjelele nu prea îmi convin, dar dacă nu pun făină de niciun fel, îl prăjesc doar așa, natural, o minunăție. Deci fără oase, fără nimic, așa cum v-am spus. Îmi cer scuze, termin și continui. Deci, pescuiți zompitic, așa cum v-am spus și în videoclipul acela, odată face și combatere, în al doilea rând, vă garantez, dacă consumați somn pitic odată, o să consumați și a doua oară. Deci una la mână pentru că este lipsit de atâtea ase, în al doilea rând este foarte gustos. Păcat că nu pot împărtăși cu voi gustul să gustați și voi. Pescuiți, gătiți somn pitic și vă doresc poftă bună. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu uitați să vă abonați. Nu vă costă nimic, așa cum am spus în intro. Dați un like, o distribuire și până data viitoare vă doresc sănătate, fire întinse, poftă bună și numai bine. Pe curând!